Stare să ne părăsească spitalul! Repede, Lilo, o injecție cu zamă bordereză la asta! Și atunci motanul încălțat îl întrebă pe Zmeu: nu ești în stare să te transformi într-un șoricel? Tuto! Nu-i mai citit, tu nu vezi că ăla nu te bagă în seamă, nu te ascultă? Da, mama, știu, e mort la pagina 17, dar citesc pentru mine, că-mi place povestea. E mort! E mort! E mort! Păi uite-te cum să disâpă banii mei în univers! Păi puteam să-l mai ținem încă 10 zile aici, la 10 milioane! Acum ce facem cu el? Hai, învelește-l în sac și aruncă la ghena de gunoi. Ia stai un pic. Stai că pe ăsta ți-l iau eu, că am contract cu Mitică. Băi, vezi că vine clientul, băi! Aruncă-l, mă, că-l sprijin eu. Bă, și dacă îl scăpi? N-are, mă, nimic, bă, că l-asamblez eu după aia la loc. Hai, hai. Asta e, capul spart în 15 locuri, 36 de coaste fracturate, mâini, picioare disperate. Stai un an pe aceea pe la Leana în gazdă, a? Te costă 365 de milioane. Plătește acum sau la pensie? Lasă asta. Ia zi cu mortul ăla, cum rămasă? Îl luai eu, mă. Îl luai eu, îl băgai în coșugul al nou, îl mormântai. Ha, să-ți dau jumătate din banii de mormântare, ia. Bă, da proste, mă, bă, da proste, auzi?